O companie care are ca domeniu de activitate agricultura te poate duce cu gândul la fermieri, oameni în cizme de cauciuc sau tractoare. Lucrurile nu stau chiar așa atunci când vine vorba despre designul spațiilor office. Bună! Astăzi ne aflăm într-o clădire de birouri amenajată în 2022, după pandemie, alături de Alex, și vom afla care au fost diferențele aduse într-o clădire de birouri amenajată în 2022 versus una făcută probabil acum 5 ani. Bună, Laura! În mod sigur sunt diferențe după pandemie față de înainte de pandemie și, într-adevăr, birourile devin un loc în care încerci să aduci oamenii de acasă, pentru că pentru ei care s-au săturat poate să stea să muncească în pijamale câte 8 ore zilnic, ei vor să interacționeze și biroul devine o ancoră socială, un loc în care se pot întâlni cu oameni, să schimbe idei, să bea o cafea, și mai mult decât atât, pentru cei care au familii și copii și poate făceau școală online și aveau o grămadă de call-uri și era gălăgie în jur, biroul este un spațiu în care se pot liniști și pot munci mai eficient. Elementele pe care proiectul le-a urmărit în amenajare sunt un mix de materiale naturale și verdeață care, opuse tehnologiei, au răspuns dorinței de a da o notă cât mai personală și caldă birourilor. Înțeleg că tot mai multe persoane folosesc office-ul ca un mediu social și ca un spațiu social. A influențat lucrul ăsta vreun pic materialitățile pe care le-ai folosit? Layout-ul înțeleg că a fost schimbat. Birourile de sticlă există în continuare pentru că este nevoie de lumină naturală, dar încercăm să le evităm, în special pentru această flexibilitate de care vorbim, deoarece de multe ori ele tind să devină niște spații mici, închise, cu mulți oameni, neprietenoase și în care se adună foarte multe lucruri. Dacă deschidem un pic aceste zone și lăsăm oamenii să vină, să se adune la oaltă pe birourile acestea flexibile, să lucreze în grupuri, atunci și mediul devine mai prietenos și nici nu se mai întâmplă acel haos de lucruri, cuiere, cojoace, genți și lumea tinde să, fiind într-un spațiu comun, să aibă mai multă grijă de locul în care sunt. Percepția noastră asupra spațiului de lucru s-a schimbat în ultimul timp, așa că astăzi vorbim de birouri flexibile care permit socializarea și interacțiunea. Astfel, a fost creat un traseu pornind din zona de recepție prin intermediul unei lămpi organice care te plimbă prin spațiu către zonele importante. O am alături de mine pe Hoini și aș vrea să discutăm un picuț despre identitatea brandului și care au fost lucrurile pe care ea le-a implementat în designul de interior. Cum a influențat activitatea principală a firmei, diferite elemente pe care tu le-ai implementat în acest birou? Primul element pe care l-am folosit din identitatea brandului a fost culoarea albastru, pe care l-am folosit la mochetă și mobilier mic plus draperie. Draperia fiind un element puțin neobișnuit de folosit în spațiile de birouri, dar am dorit să aducem acel coziness care lipsește din punctul meu de vedere din multe spații de birouri. Înțeleg că activitatea principală a acestei companii are legătură cu agricultura. Care sunt elementele pe care tu le-ai introdus în designul de interior care ar putea să ducă cumva către această zonă? Ne-am jucat cu partea de pământ, care clar e elementul lor principal, și am pus o vopsea decorativă pe perete, foarte rough, care ne-a ajutat în contrast cu restul elementelor. După aceea partea de plante verzi, care cresc și pe partea aceasta de perete decorativ, plus plante de diverse dimensiuni peste tot. Fiecare birou are un element bio, să-l numim, luat în considerare. Un alt aspect important de care a ținut cont proiectul de amenajare a fost istoria companiei. Neonul și textilele albastre creează o legătură între designul interior și cromatica brandului, în timp ce maroul surprinde esența, pământ și recoltă. Care au fost diferențele pe care voi le-ați implementat în spațiile mai private versus în spațiile deschise din office? Am văzut că aveți tot felul de obiecte vizuale care prezintă cumva istoria brandului?
Spațiile comune, da, am vrut cumva și clientul, dar și orice angajat care vine în spațiu să nu uite ce reprezintă brandul. Și ne-am folosit de istoria lor, efectiv am luat etichetele vechi cu primul lor produs cel mai de succes și am făcut un fototapet custom pe care l-am scos în evidență cu un neon, cu care am vrut cumva să simbolizeze partea chimică pe care o are în spate brandul. Și automat albastru, pentru că este punctul forte al brandului. Toate spațiile comune stimulează interacțiunea, dar mai ales bucătăria. Aici, pardoseala cu un joc patchwork de culoare albastră, combinată cu fototapetul vegetal și multe plante, creează o atmosferă relaxantă în care oamenii pot să se simtă bine.